Bun venit tuturor și bine ați venit la un nou episod captivant pe canalul nostru Istorii Enigmatice. Astăzi vom călători în timp și vom descoperi o poveste uimitoare din antichitate, povestea reginei dacice Zia și a tribului Costobocilor. În acest videoclip, ne îndreptăm privirea în adâncurile vechiului Imperiu Roman, unde legende și istorie împletesc o poveste plină de curaj, sacrificii și identitate. Videoclipul nostru ne poartă într-o călătorie în trecutul îndepărtat, în mijlocul tribului Costoboc din Dacia, dezvăluind nuanțe și evenimente dintr-o epocă agitată a istoriei. Zia, regina Dacă și regele Pieporus. În timpurile antice, geograful grec Ptolemeu a menționat triburile dacice care aveau locuințele în Dacia, printre aceste triburi se numără și costoboci. Aceștia au fost identificați cu cultura arheologică Lipița, iar cercetătorii au confirmat originea lor dacică. Dovezile arheologice din România din perioada secolelor 1 înainte de Hristos și secolul 1 după Hristos găsesc analogii în așezările de tip Poiana, Răcătău, Chinosul. În perioada secolului al II-lea și al III-lea, cultura carpică a preluat influența cu mici diferențe cauzate de localizare periferică a culturii Lipița în nord și nord-estul lumii getodacice. Un moment deosebit este reprezentat de o inscripție în limba latină descoperită pe un monument funerar în Roma, care era dedicat reginei Costobocilor, Zia sau Ziais. Această inscripție, crezută a fi datată în secolul al II-lea după Hristos, păstrează amintirea acestei regine. Zia, fiica lui Tiatus, era soția regelui Pieporus, conducătorul tribului Costobocilor. Monumentul a fost construit de nepoții regali, Natoporus și Drilgisa, în memoria iubitei lor bunici. Numele reginei Costobocilor, Zia sau Ziais, este de origine dacică și poate fi întâlnit și în Mesia inferior. În jurul anului 170 după Hristos, Zia a fost trimisă împreună cu nepoții săi la Roma ca o măsură de garanție pentru loialitatea tribului față de Imperiul Roman. Într-o lume străină pentru ea a avut grijă de nepoții săi regali și i-a iubit în mod special, așa cum dovedește inscripția funerară. Numele Zinca, de asemenea de origine dacică, poate fi considerat o formă derivată a numelui Zia și s-a transmis de-a lungul secolelor sub forma Zinca. Tatăl Ziei, Tiatus, era un dac nobil, posibil un tarabostes. Numele Tiatus urmează tiparul dacic, programul cu prefixul Tia similar numelui Tiamarcos, conducătorul tribului Buridavensilor. În epoca Imperiului Roman, bărbații recrutați din provincii erau trimiși să lupte în regiuni îndepărtate ale Imperiului, inclusiv bărbații din Dacia, care fac parte din unitățile auxiliare din legiunile romane în zone precum Britania, Spania, Germania, Nordul Africii sau Asia. Sub împăratul Traian aveam exemplu în limba latină precum Alea Iulpia Dacorum în Capadocia și Cohors Iulpia Dacorum în Siria. În perioada lui Hadrian, Cohorsia Aelia Dacorum era staționată în Britania, iar sub împărații Marcus Aurelius și Caracalla, Cohorsii Aurelia Dacorum era în Panonia Superior. Regele Costobonilor, Pieporus, este o figură centrală în această poveste. Numele său, cu sufixul port specific dac, sugerează că el a fost conducătorul tribului. Există teorii care sugerează că au existat două triburi diferite de costoboci, costoboci transmontani și cei din Dacia romană. Costoboci transmontani, menționați de Ptolemeu, erau situați în Dacia dinaintea cuceririi romane și au fost implicați în evenimente importante, inclusiv războiul marcoman și incursiuni în provincia Dacia. Al doilea nume costoboc asociat cu titlul de rege este Vitoporus, care, precum Pieporus, are un nume tipic dacotrac. Este posibil ca Vitoporus să fi fost regele Costobonilor estici, numiți și transmontani de către Ptolemeu și localizați în Sarmația europeană, aproape de Carpați. Acești costoboci au fost vecini și aliați cu bastarnii și sarmații și au efectuat o invazie notabilă în teritoriile romane, inclusiv Mesia inferior, Mesia superior și Dardania, și apoi au continuat în Macedonia și Grecia, până când au fost respinși de armata procuratorului Lucius Iulius Vehilius, Gratus Iulianus. Provincia romană Dacia s-a extins spre sud, oferind o țintă tentantă atunci când costoboci au decis să devină aventuroși. Motivele invaziei lor în Dacia, Macedonia și sudul Greciei rămân evazive.
Poate că a fost un simplu raid sau un precursor al unei strămutări permanente sub presiunea altor triburi, care au fost împinse și ele în direcția sudică de migrația goților către granițele lumii romane. Invazia a început în anul 170 după Hristos. Romanii și-au slăbit apărarea frontierei de-a lungul Dunării de Jos pentru a-și întări forțele în Europa Centrală în timpul unei perioade îndelungate împotriva triburilor germane și sarmaților. Costobocii au reușit astfel să cufunde toate provinciile dintre ținuturile lor și Marea Ege, arzând orașe lipsite de ziduri de apărare. Forțele militare locale nu se împotriveau cu atacatorii. Numeroase inscripții funerare comemorează soldații căzuți în luptă împotriva costobocilor. Pausanias, celebrul geograf grec antic, i-a descris cu dispreț drept o armată de bandiți. Dar această armată a provocat panică peste tot, în timp ce mărșăluia mai spre sud. La sfârșitul verii anului 170, costobocii au ajuns în Eleusis, unde au ucis câțiva oameni și au incendiat o parte din sanctuar. Vestea distrugerii s-a răspândit în întreaga Mediterană. În iunie 171, oratorul grec Aelius Aristides a apărut în fața unei audiențe în Smirna, Izmirul modern, și a deplâns calamitatea comună care s-a abătut pe sanctuarul lui Demeter. Faptul că oștile barbare reușise să ajungă în Eleusis era un afront la adresa autorității Romei. Au fost trimise forțe imperiale pentru a ajuta unitățile militare locale, care au reușit în cele din urmă să îi învingă pe costoboci. Supraviețuitorii s-au întors acasă, purtând prada cu ei. Curând însă, patria lor a fost invadată de vandali. Ei au fost încurajați de guvernatorul roman al Daciei, care a văzut prilejul de a-i pedepsi pe cei supărați și îndrăzneți. Revenind la regina Zeia și regele Pieporus, nepoții regilor costoboci, Natoporus și Drigisa, care au devenit cetățeni romani, au ridicat monumentul funerar pentru a onora memoria bunicilor iubite care a fost și regină a costobocilor. Numele unui soldat numit Natopor este cunoscut de pe mai multe fragmente ceramice găsite la Mons Claudianus în estul Egiptului. Găsim același nume și pe o diplomă militară română emisă în 127 în Mauritania Caesariensis, care a fost acordată unui soldat dac și celor doi copii ai săi, un fiu Natoporis și o fiică, Duccidava. De asemenea, pe o diplomă militară emisă în 127 în Germania Inferior, pe care tatăl unui soldat dac este numit Natusis, un nume format cu același prim element nat, dar asociat cu un alt sufix si sau zi. Drigisa este la fel, un nume dac. Este considerată o variantă cu infixul i a numelui Drigisa. Acest nume este atestat în Mesia inferior ca fiind numele veteranului roman Aurelius Drigisa și în Mesia superior ca fiind numele legionarului Titus Aurelius Drigisa. Elementul final Gisa este frecvent în onomastica dacică. Cu privire la soarta triburilor costobocilor și ieșirea lor din istorie, părerile oamenilor de știință sunt diferite. După cum arată descoperirile arheologice, nordul Moldovei, zonă de interferență între culturile costobocă și carpiică, a fost dominată de costoboci până în anul 170. După această dată amintită a intrat sub controlul carpilor. Costobocii au dispărut destul de mult din istorie. Dar prezența lor este sculptată de neșters pe peisajul din Eleusis. Raidul lor catastrofal se ascunde la vedere, scrise pe fundațiile de piatră și statuile sparte care supraviețuiesc în situl arheologic. Povestea lor supraviețuiește doar ca referințe împrăștiate în literatura romană și greacă, deoarece majoritatea oamenilor nu sunt conștienți de evenimentele acelei zile fierbinți de vară din anul 170. Și totuși, sanctuarul, așa cum îl cunoaștem astăzi, este rezultatul direct al raidului costobocilor. Pros Eleusis poate păstra memoria acestui eveniment fundamental și îl poate face cunoscut pe scară largă în rândul rezidenților și vizitatorilor deopotrivă. Această poveste fascinantă ilustrează conexiunile complexe dintre triburile dacice, influența romană și evenimentele tumultuoase din antichitate. Ea aduce în lumină nume și evenimente care au contribuit la modelarea istoriei noastre și la înțelegerea moștenirii noastre culturale și istorice. Încheiem astfel această călătorie în trecut, explorând povestea reginei dacice Ezia și a tribului costobocilor. Sperăm că v-ați bucurat de această incursiune în istorie.
Nu uitați să vă abonați la canalul nostru pentru mai multe povești captivante din trecut și prezent. Dacă aveți sugestii sau întrebări, lăsați-le în comentarii și vom fi bucuroși să răspundem. Mulțumim pentru că ați fost alături de noi în această călătorie.